Mi-a venit iar. Două. De unde e? Sacosa mai eu. Cine și-o la mai eu? Sacoșă. Ah. Unde, doamne, făină, că nu văd. Fac cum a făcut doamna Maria cu Ia dai în bargie papir, ăla, ia stai dai puțin. Unde sunt, mă, greșit? Eugenia. Hai mă, că e pe, am văzut eu pe bun. No, che non are. Hai că mult mai bine. Ia uite aici, biscuiți Eugenia. E 0,69. Ulei, pate, cafea. Doamne, iartă-mă, făină. Alo, ține de masă.